Salutare toată lumea! Aici e Adrian. După cum vedeți, suntem în jocul ăla pe nume Turbo, nu știu cum, Dismail sau... În fine, mi s-a părut un joc drăguț, stați un pic, am făcut-o. Mi s-a părut un joc drăguț, chiar dacă e foarte vechi. L-am instalat acum câteva zile și în legătură cu asta, știu că mai de mult v-am promis că o să-mi schimb numele, stați un pic, că o să-mi schimb numele asta, dar... nu știu, parcă mi se pare un nume cam... cum să zic eu, cam prost, da, cuvântul potrivit. În fine, dar n-am mai filmat de mult, că nu am avut timp, în fine, e o poveste lungă, nu contează. După cum vedeți, avem această mașinuță, dar ca să fie mai bine începem cu prima mașină, adică cea mai... prima mașină care ți-o dă jocul, chiar dacă le ai pe toate, nu pe toate, că sunt mai multe care costă și bani, dar nu o să le am niciodată, în fine. Dar asta este mașina care ți-o dă la început. Dacă vrei poți să ți-o schimbi, dar în fine, pot să le iau pe toate. E un joc destul de vechi, dar nu contează, e un joc drăguț, fan. În fine, eu acum am pus, stați, nu. Aoleu, stați un pic, că am apăsat pe toate butoanele. Așa, noi acum, după cum vedeți, am pus niște obstacole. Acest obstacol ne va da viteză, stați. Așa, acest obstacol ne va da viteză. Aoleu, acest obstacol, cum am zis, o să ne dea viteză. Acest obstacol o să ne facă să ne împiedicăm. Nu ne împiedicăm, ne fac să alunece roțile. Și acest obstacol este un perete. Când intrăm în el, mașina o să se sfărâme. În fine, ați înțeles. Să-i dăm ready. Și acum să dăm drumul la mașină. După cum ați văzut, avem și un intro mai nou. Se numește... cum s-a făcut mașina, deja arată ca la gunoi, sincer. Oricum, ați văzut că avem și un intro și intro-ul l-am luat de pe o aplicație pe nume 1 Intro sau ceva de genul. În fine, nu mai stăm de vorbă, haide să ne jucăm. Nu prea îmi place mașina asta, dar mie îmi place motocicleta. Ia, vreau să ne uităm din first person. Mamă, dar îmi sparge urechile. Da, să dau mai ce. Bum! Am intrat în perete. Am intrat și în peretele invizibil. N-a mai rămas nimic din motocicletă. Nici din nou, asta acum nu mai aud nimic. Aoleu, acum e prea tare. Uite, putem să... Acum ne dă instant replay. Și uite, noi putem să dăm în față, în spate, în față, în spate. În fine, dar acum ne arată ce s-a întâmplat. Ia să vedem că eu m-am uitat din sfârșit și nu știu ce s-a întâmplat cu prietena mea în motocicletă. Am intrat în perete, da. Să dăm și noi viteză mai mare. Și vehiculul s-a blocat aici, au sărit câteva părți din aia, nimic special. Hai totuși să schimbăm și noi harta, select level, că asta e o hartă mai plictisitoare. Uite, harta asta îmi place. Așa, nu, așa. Noi acum suntem pe un sens și acum noi intrăm pe contrasens și dacă vedeți, bum, am intrat în ăla, motocicleta noastră s-a sfărâmat, s-a și băguit un pic, că vedeți cum arată roata, că roata n-a ieșit. Roata, nu pot să o încercuiesc acum. Ia, gata, s-a extraordinar. Stați să vă arăt. Stai să o dau cu viteză să vă arăt roata. Bum. Așa. Și după cum vedeți voi, roata asta s-a cam băguit un pic. Și acum stați să dăm înapoi timpul, să vedem ce s-a întâmplat mai precis. Și să dăm cu o viteză de 1,2. Adică ne mișcăm un pic mai încet. Bum! Ia uite-l pe omuleț cum l-a aruncat. Stați că am dat din first person. Ia uite-l pe al meu. Cred că l-a și călcat mașina, a? L-a întins, așa, l-a întins, da, așa se zice. Întins, vreau să zic atins un pic. Stați că am dat din greșeală pe buton, că vreau să schimbăm iar mașina cu o mașină de bandit. Ziceți voi că nu șmecher. Haide să dăm viteză. Yes, full speed. Ne-a cam luat la un pic fața și ne-a cam stricat un pic mașina. Și bun, dacă venea o altă mașină, era bine, că acum ne-am izbit doar de un perete ăla din față. Nu prea se vede, n-are cum. Bine, nu mai dăm reluare, că nu prea am chef, dar vreau să schimbăm iar harta, da? Harta mea preferată e asta și mai e încă una, dar asta e preferata preferatelor.
Uite, după cum vedeți, aici avem obstacole, niște din ale explozibile, dar nu, o să vreau să pun peste tot din astea care ne face să alunecăm. Într-un fel niște vopse aruncate, să zic, sau apă. Și aici, când vom trece pe lângă o mașină de poliție, ei ne vor urmări. Vedeți? Și ei mi se pare că alunecă pe alea, dacă... Aoleu, ne-a făcut deja praf. Din fericire, mașina merge și fără șofer. Acum, nu știu, există un moment în care nu merge. Cred că a stricat-o tare. Ia uite, ne-a făcut praf. Haideți să mai dăm încă o dată. Mi se pare că putem și să conducem noi. Acum noi nu conducem. Eu n-am Doamne, azi nu știu să vorbesc deloc. Stați să mă revin. Da, gata, mi-am revenit. Oricum am observat că s-a întâmplat fix ce s-a întâmplat și acum 10 secunde. Încă mașina merge. Cred că nu o să mai meargă sau... încă merge. Există momente în care nu merge deloc și nu știu de ce. Chiar dacă a pierdut șoferul. Adică unele mașini, de exemplu, există un fel de locomotivă. Aia dacă își pierde șoferul nu mai merge deloc. Mașinile astea merg fără șofer. Stați că încerc să... Uite. Da. Am jucat și pe harta asta. O să le schimbesc, că vreau să vă arăt măcar câteva dintre ele. Uite asta. Asta e una dintre alte preferatele mele. Și aici noi într-un fel am furat de la bancă și fugim. Am lăsat mașina asta că e mașină de bandit și tocmai am jefuit banca și da, are logică. După cum vedeți, eu aici am pus un perete, iar mașina asta să vă arăt pe unde a luat mașina. Stați că vreau să schimb culoarea roșie, așa l-a scris. Deci am luat-o de aici, de la bancă, apoi am luat-o pe aici, am intrat în acest perete și apoi uite, după cum vedeți, mi-a aruncat mașina pe aici, mi-a făcut-o praf. În fine, dacă nu se întâmpla, stați să șterg eu asta, dacă nu se întâmpla asta, dacă nu era peretele ăsta, adică să-l tăiem, stați că am apăsat iar greșit. Uite, dacă nu era peretele ăsta, noi ne duceam așa, și să o luăm pe aici și apoi o luam prin spate. Imaginați-vă că blocul ăsta nu există. O luam prin spate și acolo era un fel de... Asta nu-i mov, dar merge. Erau niște dungi. Erau niște dungi așa mov, înțelegeți? Și când ajungeam pe dungile alea mov, gata. Am terminat într-un fel. Hai să dăm înapoi și vreau să verific eu de când filmez 8 minute. Hai că mai filmăm puțin, încă o dată. Stați că... Aoleu, man, nu mai sunt în stare să apăs pe butoanele bune. Stați așa, să-i dau pe caracter camera. Și vreau să scot eu peretele ăsta, să dau un din ăsta de viteză. Acum fac eu, am apăsat greșit. Gata, ia. Acum o să mergem la locul ăla unde v-am arătat eu, doar că am schimbat traseu. Bum. Și bum, vedeți, astea sunt dungile alea care vi le-am zis eu. Nici chiar dungi, dar... Și gata, am terminat. Acum o să vreau să conduc eu, adică eu acum pot să conduc. Așa așteptăm să treacă curcanul. Bum! Cum zice toată lumea mai nou. Și gata, viteză! Și acum ia să vedeți că intrăm în asta. Aoleu, gata, mi s-a oprit și motorul, ce să mai zic. Omul ăla ai făcut praf, bucățele. Mai am ceva ce să zic? No. Hai, go. Am auzit că e poliția după noi! A mai rămas ceva din... Nu, frate, dacă nu era ăsta, acum, să zicem, evadam. După cum vedeți, avem și scor. De ce mi-a virat încolo? Deci nu, mai încercăm o dată, știți, a treia oară e cu noroc. Cred că e a patra oară, nu a treia. Am făcut-o. Vreau să iau prin spatele la tunelul ăsta din... Nu poți să mai miști dreapta, stânga. Camera, acum când conduc eu, nu mai mă lasă să mod dreapta, stânga. Ce trebuie să virăm dinainte. Dacă primesc viteza aia, nu mai am cum să virez. Atunci aplicăm planul B. Întoarce! Aoleu, îmi dă pe sfără. Nu mai înțeleg.
Cum se oprește, doamne, așa repede motorul ăsta? Ia, acum sunt pe full speed. Uite, dacă nu vine mașina asta și tu râzi de mine? Bum, oleu, m-a lovit și ăsta. Bum, oleu. No, gata, acum vă garantez eu pe 10 miliarde de euro că vom câștiga. Cred că am pus degeaba părul. Ia uite, a căzut și toată construcția pe mine, doamne. Stai să dăm pe cinema, poate avem ceva. Da, păi cam asta a fost. Oricum, ne vedem data viitoare. Pa, pa!